de protecție am pus. Aici este locul lui de joacă, unde se joacă. Ușor, ușor a început să ne spună că face caca, se duce la oliță și spune caca. L-a lăsat așa împrăștiate până a dormit. O să le strângem împreună, să le punem acolo frumos când se trezește. O să mă duc să fac prăjitura. Bun, ne apucăm să facem prăjitura. L-ați văzut pe Ștefi cum doarme. E mai bine că oricum ne umblă în toate cremele. Aici avem umblat cu cacao făcut și am pus un strat, l-am însiropat și am pus un strat de gem de cireșe. Vișine, puteți să puneți orice. Cireșe, vișine, prune, puneți orice gem aveți. Eu am pus de vișine. Și ia uitați. Așa. Și acum să pună crema. Crema este o cremă făcută de casă, nu este o cremă sofisticată. Este o cremă cu lapte, ouă, făină, cacao și la sfârșit 100 de grame de unt. Crema o lăsați un pic să răcească 10-15 minute. Ea încă mai iese abur din ea, dar nu-i problemă. O să punem crema și apoi o să punem al doilea blat ca să-l și siropăm. Punem crema. Bun, am pus crema și acum blatul îl întorc invers, cu tăietura în sus. Și o să îl însiropez. Avem un siropel aici, cu lingura. E simplu. Am însiropat bine prăjitura, am făcut frișca, am pus-o într-un cornet de plastic care se găsește și la Kaufland, la Ocean. Sunt la set, sunt 10 pungulițe, nu știu, 10 lei, nu mai știu cât am dat pe ele. Și capete din astea tot așa, le găsești la magazinele mari. Forme din astea. Încercăm să facem o formă. Cât de cât frumoșică.
Ia uitați cum arată. Cam așa arată prăjiturica noastră. Și acum o să facem niște floricele. Facem floricelele. Prea mici așa. Mai punem. Și acum să punem pe floricele ciocolată. Acum să punem ora așa. Punem cum ne cade mai bine. Unele facem așa, unele așa, facem în formă de șah. Asta o facem așa. Și pe următoarea o mai facem, dar mai punem ciocolată. Și acum facem rotund. Bună, am terminat prăjitura. Ia uitați cum arată. Am făcut aici așa modelul, da, mers așa. Și între ele un cerc cu un punct. Practic m-am jucat un pic de decorul. Cum v-am spus mai devreme, prăjitura vă trebuie un blat de tort. Pui un strat jos, un strat de gem, un strat cu cremă, o cremă, al doilea strat de blat și frișcă pe deasupra și ciocolată de design. Și a ieșit o minunăție de prăjitură. O să o gustăm mâine. Mâine e Sfânta Maria și să mâncăm o prăjiturică. Sper că v-a plăcut clipul meu și toate cele bune și ne vedem la următorul clip și pa, pa!